Ce miros. Aici avem sărmăluțele noastre făcute la foc și aici avem sărmăluțele noastre făcute în cuptor. Sarmale așa de bune, în puține locuri puteți să mâncați. Au nebunit salcâmii de atâta primăvară, umblă dăspuiați prin ceruri, cu tot sufletul în afară. Salut, prietenii mei gurmazi! Astăzi o să vă prezint rețeta de sarmale cu varză murată, cu varza pusă de mine acum o lună. Vă invit să vedeți tot video ca să vedeți ce sărmăluțe frumoase scoatem noi astăzi. Haideți, încep rețeta. Urmăriți-mă cu atenție. Scoatem o vărzică, ia uitați. Gata! Am ajuns la bucătărie cu verzele noastre murate. Au exact o lună de zile, o lună și o săptămână de perfecte. Da? Dacă faceți varza așa, o nebunie. Uitați, acum cum pregătim varza pentru sarmale. Îi scoatem frunzele așa, așa din una în una, eu îi le scot prima dată și le punem aici să se scurgă de zeama de varză, da? Haideți. Gata, eu le-am curățat cât de cât, că acum vreau să pregătesc toate ca să apuc să și filmez, să mă vedeți. Haideți să vedeți. Frunzele, unele mai mari, unele mai mici. Cum procedăm? Acum, depinde în ce zona țării trăiți și cât de mari vreți să faceți sarmalele. Partea cotoroasă, care e cea mai cotoroasă de aici, o dăm la o parte și la sfârșit o folosim. Eu aici, cu această frunză, uitați așa, eu o tai în două și sarmalele mele încerc să le fac la o mărime asemănătoare cu astea, da? Eu o să le pun pe toate aici și continui așa cu toate frunzele. Dacă vreți să le faceți mai mici, puteți să le faceți mai mici, îi căutați o formă frumoasă, pătrată, așa să puteți să le tăiați. Haideți să vă prezint și celelalte ingrediente. Prima dată ingredientul principal, carnea. Eu am pregătit 1,2 kg de grame de carne tocată de vită, da? De vită cu puțină grăsime, după cum vedeți. Pe parcursul acest video o să vă spun dacă folosiți carne de porc, ce trebuie să mai completați sau să nu completați. Aici am un pahar de orez, sunt 150 de grame de orez. Aici folosesc 3 cepe, sunt aproximativ 350 de grame de ceapă, da? Aceste două cepe o să le folosesc cu carnea, iar această ceapă, surpriză, la sfârșit vă arăt cum o folosesc. Aici avem varza, vedeți, foile pe o parte, cotoarele o să le punem pe fundul tăvii ca să nu se ardă sarmalele și cealaltă varză eu am tăiat-o așa mărunt. Dacă mai este nevoie, mă duc la butoi și mai scot varză. Eu aici am pregătit 4 roșii, vă spun cinstit, cu toată sinceritatea, doar 4 roșii aveam în casă, că aș fi pus 5. Le rad, sunt 700-750 de grame de roșii, le rad și la sfârșit o să vedeți cum le folosesc. Aici am bulionul meu sărac de aici din Spania, care este mai moale. Voi cei care sunteți în România și sunteți mai înstăriți, luați un bulion în condiții și puneți 100 de grame de bulion. Aici ce folosesc? 2-3 frunze de dafin și aici am boabe de bețe de mărar. Bețe de mărar, dacă ați văzut când am pus varza, mi-au rămas bețe de mărar și pun. Atât mi-a rămas, atât vă prezint și eu vouă, ce să fac. Aici, ce condimente punem? Aici avem cimbru, da? Am o linguriță jumate de cimbru, îl puneți după gust fiecare. 5 grame aproximativ de boabe de piper. Aici am boia și aici nu este obligatoriu, da? Voi puteți să folosiți, am mărar, da? Cei care sunteți mai înstăriți și aveți mărar verde, puteți să puneți mărar verde, eu am pus mărar uscat, da? Haideți să începem să pregătim ingredientele, să nu dureze mult această rețetă. Haideți, prietenii mei. Și nu v-am prezentat. Oala mea de pământ aici, ca să o băgăm la cuptor. Haideți. O dau la o parte, fac un pic de loc și începem. Eu îmi iau cepele prima dată și pe toate le tăiem în cubulețe mărunte, da? Așa. Așa, prietenarii mei gurmazi, mai dați una pe aici și fiecare cum puteți le tăiați. Prietenii mei gurmazi, am găsit soluția să nu vă mai usture ochii când tăiați ceapă, vedeți? Ați pus ochelarii de la plajă și acudați-i. Gata, eu am tăiat ceapa, acum am pus o tigaie la foc și eu îi adaug ulei, da? Voi dacă faceți cu carne de porc, îi adaug ulei, mult ulei. Am adăugat aici aproximativ 150 de ml de ulei, da? Cum am spus, carnea mea nu este grasă și dacă nu punem grăsime, ne spargem capul cu sarmalele. Dacă folosiți carne de porc sau dacă aveți untură, puteți să folosiți untură, da? Lăsăm uleiul să încingă și îi adaug 3 sferturi din ceapă care am tăiat-o, da? Când uleiul s-a încins, îi adăugăm ceapa. Acum când ceapa și-a schimbat ușor culoarea, da? Eu îi adaug și bulionul. Și continuăm să le călim. Acum, după ce am călit puțin și bulionul, îi adăugăm orezul, bine spălat și scurs de apă, da? Așa. Și le amestecăm bine. Aici. Acum vreau să vă explic ceva. Deci am pus orezul să se călească.
Orezul, cum am spus la pilaful Bob cu Bob, care v-am arătat rețeta, orezul trebuie să încingă bine, să-i se facă sete. Ați văzut când veniți în vară, călduroși, îi se face sete când îi pui apa și să-și o tragă repede. Dar ce apă trebuie să punem? Eu am pus aici apă fiartă. Vă spun, nu puneți apă rece. De ce? Pentru că orezul are un timp de fierbere. Și în timp ce apa se încălzește, orezul își trage apă în el, se umple de apă, dar el nu fierbe, el nu se face. Da? Deci dacă zicem 15 minute, când l-ai pus cu apă rece până s-a încălzit apa, au trecut 5. Orezul s-a umplut de apă și după aceea ce facem? Spargem orezul. Puneți apa fiartă când o puneți. Eu o să vă mai explic la o rețetă de orez care vreau să vă prezint în viitor, cu fructe de mare sau o paella. Vreau să fac un live cu voi să vă explic. Și acolo vă spun mai multe amănunte despre orez și despre apă. Cum să pune și când și de ce. Acum, când orezul a stat aici la călit aproximativ 2 minute, între 1 și 2 minute, îi adăugăm puțină apă fiartă. Da? Mai mult sau mai puțină, da? Ca să înceapă să fiarbă direct și îi adaug condimentele. Eu îi adaug boia roșie, îi adaug mărarul și cimbrul, da? Toate după gust. Dacă mai e nevoie, la sfârșit îl corectăm. Și acum vă spun de ce le pun aici și nu le pun în carne, da? Când le punem aici, tot uleiul, toată apa, toată această zeamă își trage gustul de condimente și se amestecă mai bine cu carnea și ne dă un gust mult mai bun. Punem un praf de sare, nu multă, și eu îi pun piper, un pic de piper proaspăt măcină. Imediat, nu o lăsăm decât 1 minut, o trag de la foc, aici, o tragem jos de la foc și o lăsăm să se răcească, da? Vedeți? Cu mult ulei pentru că carnea mea nu este grasă. Și după aia o mai completăm. Haideți! O las să răcească și continui cu voi. Timp în care strângem aici. Între timp ce orezul nostru se răcește, eu am luat roșiile și le dau prin mandolină. Gata. Am ras roșiile aici, le lăsăm la sfârșit. Orezul meu s-a răcit. Ce vă rog frumos și vă rog frumos, faceți-mi o favoare. Puneți orez, proporția de orez carne, după gustul vostru. Da? Eu ați văzut și la perișoare n-am pus deloc orez. Eu am pus orez aici mai puțin. Acum amestec orezul cu carnea mea de vită. Așa. Și aici, nu dacă consider, eu vă spun din prima, pentru că nu este de ajuns de grasă, eu o să-i mai pun puțin ulei pe deasupra. Așa. Cu mâna bine spălată, ca să mă vedeți în direct așa, am spălat-o, am șters-o și începem să le amestecăm, să le plămădim, cum se zice în anumite zone ale țării. L-ai plămădit. Acum când le-am amestecat puțin, îi adăugăm sare. Aici ce vreau să vă spun? Fiți foarte atenți cu sarea, da? Pentru că la sfârșit eu pot să fac ceva. În loc de apă să pun zeamă de varză și zeama de varză este sărată. Voi puneți sare aici, dar mereu cu control. Haideți. Sare și îi mai pun puțin piper negru și cimbru. Acesta este momentul cel mai potrivit. Filmează-mă pe mine să vadă prietenii mei gurmazi aici când le vorbesc, așa e frumos să vorbim față în față. Deci acesta este momentul cel mai potrivit când dăm gustul acestor sarmale, da? Cimbru, cimbru, piper, piper, sare, sare. Dar atenție la neatenție cu zeama de varză la sfârșit și cu foile de varză. Să nu treceți de sare. Haideți! Muncim cu aprindere ca la o întreprindere. Haideți că versul ăsta l-ați învățat. Deci fiți atenți cum arată bucătăria în acest moment. Nu trebuie să strângeți nimic, da? În această tigaie o să prăjim la sfârșit ceapa. Haideți să începem acum să pregătim sarmalele, da? Vedeți, eu am făcut aici 2 mușoroaie, să le zic așa. Într-una am pus frunzele mai mari și într-una am pus frunzele care au fost mai mici sau puțin mai mici, da? Haideți să le luăm și să începem să pregătim sarmalele noastre, da? Bun. Eu aici îmi iau o lingură. Trebuie să vă faceți mereu o măsură la lingură, cât de mult vreți să puneți, da? Mie îmi place mult carnea. Uite. Așa. O sărmăluță, când vine un invitat la masă, să aibă ce mânca. Și acum ce facem? O întoarcem așa frumos și sărmăluța noastră. Aici, dacă îi rămâne un pic de varză, o închideți și le punem aici. Și acum, să nu credeți că o să le fac singur, stați liniștiți. Eu îmi iau frunza 2 și îmi bag echipa la înaintare. Imediat intră echipa mea aici. Bun, vedeți? Ăsta e stilul meu de a le face, dar sarmalele se fac în multe feluri. Și acum o invit pe mama, pentru că este rețeta mamei, să vă arate și ea cum le face. Mama, hai. Așa. Vedeți? Fiecare în felul lui.
Așa trebuie să le strângeți bine, îmi spune mamă, strânge-le bine, mămică. Nu, eu le strâng diferit, vedeți? Puteți să le faceți așa, fiecare. Hai, mai fă una, te rog eu frumos. Mai fă una. Au nebunit salcâmii de atâta primăvară, umblă despuiați prin ceruri, cu tot sufletul în afară. Hai că am învățat și eu să le bag așa ca îi bătrâni, vedeți? Haideți să vedeți că e o dezordine totală la mine. Carne nu mi-a mai rămas. Am terminat. Sarmalele sunt aici. Aici avem cotoarele și aici am oala mea de pământ. Haideți să vă spun ce se întâmplă. Eu de obicei le fac la cuptorul meu cu lemne, care l-ați văzut de multe ori, dar astăzi eu să le fac acasă. Prima dată ce facem? Punem aceste cotoare aici jos, pe fundul tăbii. Da? În acest fel protejează sarmalele să nu se ardă de la foc. Pus uleiul. Acum îi mai pun aici, am niște bețișoare de mărar care mi-au rămas. Am niște bețișoare de cimbru care le pun pe fund așa, pentru aromă. Perfect. Îi punem și o foaie de dafin. Și acum încep să aranjez sărmăluțele. Așa, pe margine. Voi puneți-le cum vreți. Așa. Aici eu înainte îi pun boabe de piper. Așa, mai am două sărmăluțe aici. Le pun aici. Una o pun aici. Ce facem acum? Umplu cu varză. Pe deasupra să o protejăm să nu se ardă. Așa. Deci o să pun o oală la cuptor și una la foc. Acum începem cu a doua cratiță de sarmale. Prima dată ce trebuie să facem? Îi puneți puțin ulei pe fund. Da? Eu am adăugat și cotoarele. Le amestecați aici cu ulei pe fund. Da? Uleiul să nu lipsească. Și lăsați aceste cotoare. Și acum începem să aranjăm sărmăluțele noastre în altă formă. Acum le punem de-a lungul așa. Îi adaug și aici o foaie de dafin, boabe de piper, mai am aici bețe de mărar sau cimbru și acum varza și protejăm cu varză pe deasupra. Vă rog frumos, nu plecați. Acum ce puteți face aici? Faceți cu carne de porc, puneți puțină șuncă presată, costiță, kaiser, cârnăcior, ce vreți voi să puneți pe deasupra, dar fiecare după pofta inimii voastre și după posibilități. Eu acum continui cu restul de ceapă și cu sucul de roșii. Haideți să vă mai spun ceva aici. Am făcut o școală de bucătărie aici tremendă cu voi. Fiți atenți. Dacă vreți să puneți doar apă și suc de roșii, puteți să puneți apă și suc de roșii să le băgați la cuptor sau la ragați. Eu vă arăt ca să dați o valoare adăugată acestor sarmale. Vă mai arăt ceva. Haideți să începem. Drumul aici la aceeași tigaie. După cum vedeți, nici n-am spălat-o. Pentru că e păcat de Dumnezeu să aruncăm acest ulei care a rămas aici, da? Îi mai adăugăm puțin ulei sau untură după gust. Când uleiul s-a încins, îi adăugăm restul de ceapă. Acum când ceapa și-a schimbat culoarea, îi adăugăm roșiile rase sau sucul de roșii, da? În caz fiecare ce aveți. Sucul de roșii. Ați văzut? Cum v-am spus, aici puteți să faceți cu untură cu ce vreți voi, dar aici dați un gust extra dacă faceți această treabă cu ceapă. Și acum ce fac? Eu am aici 35 de sarmale, punem așa, puteți să mai punem suc de roșii, bulion cu tot pe deasupra. Și aici punem și aici un pic, așa le împărțim, așa. Acum le adăugăm apă, dacă faceți sarmale cu varză dulce, puteți pune zeamă de varză, vedeți? Am acoperit sarmalele. Aici, la fel, o să acopăr sarmalele. Puteți să-i mai puneți un pic de suc de roșie, uite ce frumos. Prima dată trec cu aceasta. Îi pun capacul de lut și acum o introduc la cuptorul preîncălzit la 200 de grade, prietenii mei curmați. Gata, ia uitați cum fierb sarmale pe foc, le acopăr. A trecut exact o oră, da? Haideți să vedeți acum ce facem după o oră. În cuptor, eu intru aici la cuptor. Ia uitați. Îi iau capacul, închid cuptorul și le las aici, ia uitați, 30 de minute. Scot sarmalele de la cuptor, așa, ce miros. Aici avem sărmăluțele noastre făcute la foc și aici avem sărmăluțele noastre făcute în cuptor. Imediat trec la momentul cel mai așteptat. Gata, am pus aici într-un platou de lemn cu ciușca mea frumoasă și aici a venit momentul cel mai așteptat. Mie îmi plouă în gură, prietenii gurmazi. Nu e că n-aș fi mâncat vreodată sarmale, dar sarmale așa de bune, în puține locuri puteți să mâncați. Excelente!
vă invit să probați această rețetă de sarmale. Da? Doamne ajută, prietenii mei gurmanzi, și dacă nu ne mai vedem, sărbători fericite! Nu uitați, sunteți iubiți!